Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii octombrie, mai precis perioada cuprinsă între 27 și 31 octombrie. Așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați că de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură generală. Vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Săgetător. Săgetător, mă scuzați, mi-am rămas cu Săgetător, îmi cer mii de scuze, au o legătură cu Zodia Capricorn, dar probabil că există un, cum să spun eu, și un motiv pentru care am zis această zodie. Poate că pentru unii dintre voi nu vă străi în această zodie. Sau poate că trebuie să urmăriți un pic și pe la Săgetător. Posibil și acest lucru. Nimic nu este întâmplător, cel puțin nu în tarot. Haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Capricorn, în această ultimă perioadă din octombrie. Ce trebuie, dragii mei din Capricorn, să știe pentru perioada 27-31 octombrie. Ia să vedem. Să vedem. Foarte interesant. Foarte interesant și eu aș zice că foarte pozitiv. Dragii mei, o stabilitate care este cumva, care vine către voi, care vă luminează un pic calea și care vă va da niște emoții foarte plăcute. Este vorba despre, nu știu, poate că e vorba de o stabilitate financiară, că e vorba de o stabilitate legată de muncă, că e vorba de o stabilitate romantică, dar este ceva care, într-un fel sau altul, va aduce o rază de lumină, va aduce acea siguranță, cumva, în sfârșit puteți să spuneți, dom'le, am ajuns acolo unde îmi doream să fiu. Este soarele, despre asta ne vorbește, despre încredere, despre optimismul pe care îl capeți, iar alături de lună, care ne vorbește de emoții. De emoții și eu aș mai spune că ar fi vorba un pic mai mult, cred eu, de partea asta romantică, dar nu este neapărat obligatoriu, pentru că, cum am mai spus, nu a fost o întrebare în concret despre dacă e despre muncă, dacă e despre bani sau dacă e despre dragoste și atunci trebuie să generalizez un pic, dar în primă fază sunt niște emoții care au legătură foarte mult cu partea asta romantică. Dar, cum am mai spus, nu este obligatoriu, așa că ce este important pentru voi? O bucurie, ceva care în sfârșit cumva se stabilizează, în sfârșit se așează lucrurile într-o manieră care chiar îți dă, te poate emoționa, dar într-o manieră pozitivă. Haideți să vedem mai întâi cu tarotul și să vedem ce vine pentru dragii mei din Capricorn în perioada 27-31 octombrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn? Aș spune că voi ați trecut printr-o perioadă destul de tumultoasă, destul de furtunoasă, tumultoasă și parcă în sfârșit acum ajungeți la mal, călcați tierra firme, cum se spune, da? Călcați pământul și deja vă stabilizați. Bun, haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Din punct de vedere profesional, se vede clar o realizare care eu aș spune că are un pic de legătură și cu ceva din trecut. Ori poate mulți dintre voi sunteți mult mai creativi,
da, și există șansa poate să fiți sprijiniți de o energie din trecutul îndepărtat care să vă ajute să vă îndepliniți un anumit deziderat, poate să vă extindeți propria afacere, poate să obțineți o anumită avansare, poate să obțineți un anumit post sau poate pur și simplu, nu știu, să vă înlesnească oarecum un interviu și în felul ăsta lucrurile cumva să se miște. De asemenea avem și un paș de cupă, zodii de apă, rac, pești sau scorpion, care îmi vorbesc, mai ales pentru cei care vă știți că aveți poate vreun ascendent în aceste zodii, și îmi vorbește despre îmbunătățiri care vin în viața voastră și aceste îmbunătățiri vin sub forma unui apel important. Și aș zice că este legat foarte mult de un anumit interviu important pentru voi. E posibil ca unii dintre voi în aceste ultime zile din octombrie chiar să aveți șansa de a semna poate un contract sau poate să faceți o înțelegere bună, da? O negociere bună, de ce nu, dar cumva sprijiniți poate de o energie din trecutul îndepărtat, de un personaj pe care voi îl cunoașteți din trecutul îndepărtat. Acum, e posibil, nu știu de ce simt nevoia să vă spun lucrul ăsta, e posibil ca toate aceste lucruri să aibă o marjă de timp. Eu de obicei întreb cărțile pe anumite perioade de timp, dar ele pot să vină poate un pic mai devreme sau un pic mai târziu. Da, pentru că eu practic cer pentru timpul respectiv, dar uite, mi s-a întâmplat ca cineva să-mi spună: doamnă, știți, s-a întâmplat, dar nu atunci când a zis, un pic mai târziu, poate cu o săptămână sau două. De asta mi-am adus acum aminte și am ținut să vă spun. Mergem mai departe pe partea banilor. Pe partea banilor, încă o dată avem soarele, dar, dragii mei dragi, în această perioadă ar fi bine să fiți un pic mai precauți în ceea ce privește banii. De ce? Pentru că e posibil să apară niște promisiuni deșarte legate de bani. Nu știu dacă Zodia Leu vă spune ceva, dar e posibil, nu știu, să vină poate cineva, nu știu, chiar din familie, aș spune, nu știu, să vă ceară poate o sumă de bani sau să vă facă o propunere legată de bani, doar că cumva situația este oarecum dezastruoasă. De ce? Puteți pierde niște bani din cauza unor persoane în care voi aveați încredere. Bine ar fi în această perioadă să încercați oarecum să nu prea faceți împrumuturi. Știți cum e? Nici să iei, nici să nu dai. Și nu e chiar o perioadă foarte, foarte propice de a juca în general la jocurile astea de hazard, la jocurile de noroc, pentru că mie cel puțin cărțile îmi spun că din punctul ăsta de vedere nu este foarte bine aspectată partea asta a banilor. E adevărat că avem un as de monede de care voi va trebui la un moment dat să profitați. De ce? Pentru că vine o idee sau se deschide așa o portiță de care voi, dacă veți ști să profitați, într-adevăr veți avea câștig de cauză și puteți câștiga niște sume de bănuți sau puteți câștiga într-o anumită situație legată de bani. Deci se întrezărește o șansă destul de bună de care depinde de voi dacă veți profita sau nu. Mergem mai departe, pe partea asta a relației. Pe partea relației, sunteți un pic blocați, dragii mei. Sunteți un pic blocați sau, nu știu, cred că poate depuneți mai mult efort decât în mod normal. Ceva se întâmplă în relația voastră. Există o stare destul de tensionată în această perioadă. De ce? Poate pentru că unul dintre voi, că nu vreau să dau vina nici pe unul, nici pe celălalt, unul dintre voi aici, fiecare, dacă se va regăsi sau nu, încearcă poate prin un anumit vocabular să-l umilească pe celălalt, să-l facă să se simtă oarecum nesemnificativ.
că e din gelozie, deja nici mai contează care este motivul. Dar aici mi apare o stare efectiv de umilință. O stare în care, cum să spun eu, cumva, dezacordurile astea parcă sunt inevitabile. Nu știu dacă Zodia Vărsător vă spune ceva, pentru unii dintre voi, doar că cumva relația în această perioadă este un pic blocată, un pic ambiguă, pentru că ori unul dintre voi se sacrifică mai mult, da? De multe ori renunță la propria sa voință, la liberul său arbitru și strânge foarte multă umilință. Dar umilința își spune verbală. Și apare această, sau poate te pune într-o lumină în care, de rușine, de timiditate, da? Poate să fie și acest lucru, de intimidare, mai bine zis. Este adevărat, aici am steaua care îmi poate vorbi de acea idee în care spui, domne, eu nu îmi pierd speranța că lucrurile nu se vor rezolva. Și parcă lucrul ăsta te face să mergi înainte. Acum eu nu pot să judec și nu pot să spun, domne, trebuie să faci așa sau trebuie să faci așa, eu spun decât ce mi-arată cărțile. Bine ar fi să fie decât o perioadă pasageră și, într-adevăr, voi să știți mult mai bine despre ce este vorba, dar din câte văd eu aici, cred că singura forță care probabil că vă face să mergeți înainte, dacă este vorba despre voi, este aceea de a, cumva, de a avea mai multă încredere în voi și poate mai multă încredere în divinitate, în partea asta spirituală, care cumva parcă te face să mergi înainte, independent de ce simți tu. Cât este de bine, cât este de rău, numai voi știți, pentru că voi cunoașteți situațiile pe care le traversați. Haideți să mergem mai departe și să vedem burlacii și burlăcițele mele din Capricorn. Care este istoria lor, dragilor? Voi sunteți pe punctul de a face probabil o călătorie. De ce? Pentru că, nu știu dacă nu vă îndreptați către niște zone rurale. Către niște zone rurale și asta pentru că sunteți într-un moment, eu aș spune, de gândire profundă. Un moment de gândire profundă și pentru a încerca să te eliberezi probabil ori de ceva din trecut, ori de ceva ce s-a întâmplat recent. Simțiți nevoia să, pur și simplu, să vă liniștiți, simțiți nevoia să obțineți acea pace, acea liniște, cel puțin la nivel mental, de care ai atât de multă nevoie. Și cu acest 10 de monede, probabil că e posibil ca în această călătorie și cu acest motiv să aveți șansa să dați peste cineva care să vă trezească interesul. Nu este, știți cum e, nu aduce anul, ci aduce ceasul. Dar în primă fază voi sunteți într-o perioadă în care încercați să treceți peste anumite situații neplăcute pe care le-ați avut cu ceva timp în urmă. Haideți să vedem acum și ce mesaj important am pentru voi, dragilor, din Capricorn pentru perioada 27-31 octombrie. Lasă-te purtat de pasiune. Și spune așa. Lasă ca focul pasiunii să iasă din... nu, stați așa ca să fac traducerea cum trebuie. Deci, nu mai gândi atât, așa pe românește, nu mai gândi atât și simte focul înăuntrul tău. Da? Focusează-te pe oamenii și pe activitățile care simți că îți dă acea pasiune. Și, cum să spun eu, fii fluent odată cu ele. Este practic un îndemn de
cum să spun, dar te lăsa oare comportat de alți factori și mai puțin de factorul rațiune sau logică, da? Și ar trebui chiar să cauți să te implici cu acele persoane și în acele situații în care simți acest lucru, simți că oamenii fac de drag, fac din pasiune ceea ce fac sau vorbesc din pasiune, da? Pentru că asta va scoate acea energie puternică pe care o deții în interiorul tău și care probabil că a stat o perioadă cum să spun eu, a fost într-o perioadă latentă, așa, dar nu prea a ieșit la suprafață și, cum să spun eu, fii fluent cu toate aceste situații și cu toți acești oameni care îți aprind acea văpaie interioară din tine. Foarte interesant. Da? Lasă-te purtat de pasiune. Și nu vorbim acum decât de pasiunea strict emoțională, sexuală, sentimentală. Nu vorbim neapărat, putem vorbi desigur și de asta, dar vorbim poate de pasiunea, nu știu, de a face un anumit lucru, de, nu știu, să simți nevoia, poate, băi, vreau să plec, dar vreau să mă duc să mă distrez, nu știu, să mă simt bine. Poate să fie și asta, e tot o fel de pasiune. Tot o energie așa dinamică, care pe voi să vă scoată oarecum din această stare latentă pe care ați avut-o în ultima vreme. Poate. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc că sunteți ca de fiecare dată prezenți aici. Mulțumesc tuturor celor care ca de fiecare dată îmi dau like-uri, mesaje, distribuie, se abonează. Invit pe toți ceilalți care încă nu v-ați abonat, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat sau dacă pur și simplu vă plac acest gen de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit și în felul ăsta mă puteți găsi foarte ușor. Desigur, puteți să activați și clopoțelul. În modul ăsta, YouTube-ul o să vă trimită câte o notificare să știți când eu fac publicații noi. Bun, fie ca acest sfârșit de octombrie să fie cât mai bun pentru voi, să vă aducă ceea ce voi vă doriți și în primul rând să vă aducă multă energie pozitivă. Așa că până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume și desigur să fiți iubiți, dragilor.